ceva și pam, pam, pam! Ok, deci azi jucăm Chica Lucky Block cu Ariana, fain, și-o luat telefonul. Ok, ai avatarul ei să nu I-a rădești. zis Matei că tot cerați videoclipuri cu mine. Da. Care nu era real, căci era vreo numai să aducă telefonul. Eu am ajuns numai la super slow, cum ai ajuns tu acolo? Cum ai ajuns acolo? Deci dacă vă întrebați cum ajung eu așa de departe, Am dat perfect. Mai bun bucler! nu am văzut foarte prima dată, deci da. Nu bine pizzanini, nu vreau să nu bine pizzanini. Eu am primit un Lili Villa Villa. Hai să facem bani de unde. Îmi dai și mie ceva. Dar și nu șepnem de la aceeași rundă. Da. Și îmi dai. Băi, patapina. Dar trebuie să facem 3. Îmi dai unul legendar. Nu, ăla nu înțeleg. Bananita Dolfinita. Aștept. Dar nu poți să-mi dai Bananita Dolfinita ăsta. Ah, ok. Vrei? Îl vrei pe ăla? Dar care e ăla mai puternic din Bananita Dolfinita și Băi, patapina? Cred că Bananita. Ok, dăm Bananita. Adică depinde, la Bărbăt Tata pe mi-a făcut update. Numai că Bananita mai Eu pun nimic că tu fă ceva. După confirmați. Eu am eu blocat. Așa. Am o bananita căcăcita. Am o bananita căcăcita aici. Și am și eu un bananita de fruta de aici. Știi că poți să-ți bani. Poftim. Arată-le și la spectator. Hai să plecăm. Mamă, mă duc. Și acum uită-te cât a gantera e asta. Oh my god. Îmi iau una de $0. 8. Și uită-te cât a gantera e asta. Dar cred că deja pot să-mi iau chestia asta. Nu pot. Ok. $16 din 100. Noi până atunci o să facem. 808. Imediat am 1000 ca de putere. Mă crăcesc. Mă crăcesc. Eu mă crăcesc. Ari be like, mă crăcesc și eu să o facă. Ok, acum că am luat 1000, nu, eu mă duc la upgrade. Ce? Vezi acolo store. Am iau din asta de 0. Vezi acolo store. În stânga. Eu văd run și... No. Te jos de tot și îți dă... Vreau și eu 1000. Un gangster futera. Futera, v-ați gândit vreodată? Cea mai bună de aici este bananita de fruta. Doar că Lili Vila va trebui să te vindem. Unde vindem animalele? Animale dacă e! Epic. Legendary. O să vind asta. Oh, no way! No way! No way! Cred că nu mă ajunge. Oare mă ajunge? Da. Nu. Nu bine să te ținem. O să te sar. Nu te ajunge. Vrei să-ți dau și ție unul? Eu cred că o să... Eu o să văd câte e la mine, dacă Să-l dau. păstrez pentru mine. Perfectos, Lincentos! Am făcut să
Numai la rar am ajuns. Că camaș. Știu că e pe YouTube. Mă prinde, cred că da. Taha sahur. Mi-a mai cumpărat deja. Unde era room-ul ăla? Eu cred că o să mai cumpăr de la domnul The Wait. 7 punct, nu știu cât ca. Asta e bună. Nici cât am eu. Am dat prea încet. O să dau perfect. Dar mai bine ce... Nu lasă-mi prindă ăsta. Dacă îți pică semnul de întrebare, mă lași pe mine? Că eu am semnul de Nu dai? Eu am semnul de întrebare. Dacă îți pică încă un semn de întrebare. Da, ție. Oh my god, de ce am dat numai excelent? Și eu. Nu pot să dau ceva. Dar eu am dat perfect de vreo 2 ori. Merge la gol. Gata, vreau și mult. Hai, că vin eu după tine, hai aici. De ce are muzica asta, Teodoru? Eu am luat... Nici n-am apăsat pe ecran! N-am auzit. Eu vreau efectiv și pierd acum, vreau și pierd. Vreau și fug după chestia aia. Hello! M-a prins. Vrei? Ce? Yes. Elefanto frigo. Cute. Cât de pe secundă? 755. Vrei? Ok, da. Dăm. Cred că facem 3. E. Dar tu cum îmi dai 3 instant? Eu nu dau nimica. M-am deșit. Stai că scriu ceva aici. Vreau să dau pe confirm. Dai tu pe confirm. Ce asta e elefantul frigo? Eu mă duc și eu încerc și dau perfect. Perfectos! Banglentos! E foarte aproape. Dar vrei să dau un perfect? Gangster Stera. De ce tot zic Gangster Stera? Nu mai picat într-un de la da gol. Care dă 1.1 cam. Ce întrebări? Eu cred că o să stau aici să dau grind. Facem un kick battle. După ce îmi dau aceeași kick power ca tine. Tu cât kick power ai? Cât? Da. Da, Bella 2. Dar nu poți și îți muți kick power la 304, please. Ba, da, poți. Așa e că mor de mine când vrei și dai pe perfect. Dar stai, dacă fac asta, kick, uite. Da, excelent. Come here! Oh my god. Am fugit direct în tsunami intenționat că... Nu. Și-am vrut. Glebu. Great-ul. Dar nu pot să-ți mult kick power la 304. Te rog, ceva bun. Îți mult kick power la 304, please. Toate de pe secundă, 800. Perfect! Vezi că știu eu.
pude. Come here. 36 pe secundă e bine. Eu stare de greu, stare de Tata Sahur. Uite și ceva. Tata Sahur Diamond. Nu cred. Ce? Mai fac unul care dă 3 puncte și Mi dai mie un pic, ca să-l dau înapoi. Rinocchio verdino. Verde. Dar de fapt nu. Și poate că. Am pauză de baie, scuze. Ok, deci am venit de la pauza de baie și am luat și chestia asta. Asta e mai bună ca a ta? Sigur. Hai, la asta. La Nu. Pro Lifter. Aici, asta. Eu am. Care? Heaven. Aia de 1.2 tu. Dacă ți-a zice că aș lua asta. 100 să... Poate cu rob. Și batim. Am Am luat numai cu 2 Robux și nu mai am bani pe card ca să-mi cumpăr. Asta costă 23 de... 2799 de Robux. Dacă sunt premierul, asta cred că de cel mai mult de aici. O să-mi dau upgrade și la putere. Tu cât putere ai? 2.2. Bă, dar stai. Îmi schimb și o viteza la... Îmi schimb și o kick power la 0. Care dă 5.2. Am 0 kick power. Ok, poate că am max. Îl am pe frigo camele. Uite cum fuge frigo camele. Și acum Îmi dai mie. e. Sincer, noi suntem pe server privat, așa că niciunul nu puteți intra. Trade ready. Deal. Good deal. Cum adică? Adică e good deal. Adică cum? Adică e bine. Oh my god, ce mă nervează chestia. Gymnastica did the perfect lesson. Send them some move, I don't care. Ok, o da, și De pe copii. noi învățăm și spaniolă pentru cei spanioli. Așa că pe Duolingo. Așa-i? Yeah. Pentru cei spanioli că Dacă Că- vreți, Matei vă vorbește în engleză. yep. Da. Matei, prezintă în engleză ce jucăm noi acum, că poate Da. altfel nu știu. So we are playing da, e prea rușine. Totuși ne jucăm Kika Lucky Block. Dacă știți engleză, dați like jos. Da, dacă știți și română, dați și like jos. Totuși, chestia asta. You speak English. Gata, vorbim română că Ne facem de aici. știu. Ți-ai luat bază cu 2 etaje? Yeah. Eu și cu 2 etaje. 5 milioane, du-mă dracu. Dar prezintă. Oh, mai am 4. Prezintă Am prezentat deja. în engleză. Nu vreau, no. Ok, nu ne cităm aici, pe blog. Ok, hai, dar stai. Da, dăm. E da headshot. Happy! Fac ok. Nu, Dar stai. Hai jucăm amândoi pe 0 power. Dar poți să ți-l bagi înapoi power, să știi. Dar tu cât power ai să fim la același? Nu, că mi-l dau și eu la 0. Mie mi la 0. Acum să vin. Hai, la 0.
Nu. Nu am dat deloc. Da, că încerc și eu. Haide. Am dat un great! Și eu. Cum o dai pe... Nu știu! Cum ți-ai pus-o pe 0 aia? Da, glumeam și eu. Ok, hai, punem pe 0 și eu. Uite, vezi dacă m-am uit pe 0. Hai. Mi-o dau click de Nu, de aici. ce am pus pe good? Perfecto! Slick testo! What? Voi vă dați seama că mie mi-a picat cel mai drăguț mobilița în lume. Kiwi. Uitați. Oh, wow, e tăcut. Eu mai dau încă o dată, să vedem. Perfect. Eu jur că dacă iară... Cum? Perfect. Come here. Da, ok, vin acum. Hai că vin acum. Ofli. Mă duc și vin pipi kiwi-ul ăsta. De un ban. Mie mi-a plecat cel mai cute pipi kiwi, numai că... Eu și vin. Cute pipi kiwi. Cute pipi kiwi. Mie pe 0 acum. Da, Da, 0, da. Da, 0, da, mă, pe 0. Max. Nu mai minți că Nu sunt pe max. acum am văzut. Îmi dai mie și vouă. Uite ce aproape. Mamă, fugi! Fugi! Nu! Nu! Oricum nu vreau. 1 milion. Deci eu până atunci o să mai fac power. Cam destul bani. Ca să fie egal cu bani. Puterea. Eu cred că mai cumpăr viteză. Și eu mai cumpăr viteză. Că mi-e prea mare. Mie îmi cumpăr viteză cu restul banilor. Am o problemă. Ce, nu ai bani? Să merită să la 13. Ok, am dat. Am viteză, am viteza 71. Tu cât ai, Matei? Da, te dau kick direct. Am dat cel mai mic. Mi bam! Abia dacă zbor până la epic. Oh, era pe Power Zero, sper. Mi-a picat cel mai cute, nu bine pica nimeni. Hai, să plecăm. Very cute. It's very cute, nu bine. Nu mă audem mereu. Uitați. Stai să vă arăt că ăsta nu-i cute deloc, că ăsta e foarte crazy. Cimpanzini, bănărini. Stai, haideți să vă arăt. Ok, să vă arăt. Și are mâna cu. Ok, uitați-vă la mine. Dar știi că nu-ți pot vedea ecranul. Dă-mi. Oh! Ei, o maimuță cu păr! Uitați-vă. E maimuță cu păr! Du-te daci! Iu! Maimuță cu păr de goană. Dai și mie din puterea ta. Dai mie din puterea ta. Dai mie de lui. Dai mie de lui pentru Robux. Calero. Eu să dau Pentru pe 2 Robux, da. Bă, cum am... Da, la asta cred că vreau și mor. Da, tu cum dai așa de tare? Gata, eu o să stau aici. Dacă nu fug. Bă, asta nu mai vine pe mine. Oh, acum a venit. Ok, deci noi o să stăm eu o să stau grinding pe din astea. Voi puteți să o ascultați pe Ariana. Da. O să dăm cut. Ok, deci mi-am dat rebirth din greșeală. Și acum ești mai slab. Da. Și dar măcar mi-a dat are chestia cum e, ce asta? Plan blue, orice chestia asta. Are semnul victorie.
Și îmi pun și Nubiniu aici. Dar e cute Nubiniu. Îl pun sus. E prea cute. Să stai aici cu rățenile de orangutani. Gata, mi-am făcut pe toate să dea cel puțin unul. Dar cât dă mă? Pe poziția mea acolo. Eu cred că mai am și de la asta. Bă, am deja 5-9, mă. Doar atât. Da. Eu am 483. Acum am 66.3, mă. Acum am 74.1, mă. Da, eu cred că o să mai dau un kick după ce stau vreo 10 ori la grinding. Ok, deci o să dăm cut până când mi se updatează.